Hai să stăm aici. Tobele, ne scoală, ne trezește mai bine, nu? Da, stați aici, în stânga și în dreapta mea. Vreau să vă spun, doamnelor și domnilor, că atât Ileana Ciuculete, cât și Laura Haidău, atât cât le cunosc eu și cred că le cunosc destul de bine, sunt două artiste, două interprete care se respectă, mai ales din punct de vedere al ținutei, al imaginii artistice. Eu de câte ori m-am întâlnit cu cele două invitate pe la spectacole, întotdeauna le văd impecabile, întotdeauna le văd aranjate, apar în fața publicului, nu oricum, ci așa cum trebuie să apară un artist. Ileana întotdeauna stă înainte de spectacol, întreabă cum îmi stă asta, cum îmi vine asta, deci nu apare în fața oamenilor așa, hai să venim și noi să cântăm, că plecăm, că mai avem treabă. Și ăsta e un lucru extraordinar, prezența și prezentarea artistului în fața marelui public. Am dreptate? De fapt, noi suntem slujitorii publicului, pentru că dacă publicul nu ar exista, eu unde aș fi eu sau unde ai fi tu? Așa este. Toți cei care ne place, măcar că sunt alții, mă rog, în toate domeniile, care îți mai este puțin greu dimineața, te duci la serviciu, faci, da. Orice meserie are riscul ei, așa că artiștii nu trebuie să se plângă niciodată. Am înțeles. Clar. O să mergem mai departe cu un cântec pe care Laura Haidău ni-l aduce în dar din nou pentru dumneavoastră. Luăm publicitate după? După, luăm publicitate. Laura Haidău! Joacă lin și scutura, cu pastrat și apasat, că
vezi muntin, mândri faloși, sunt fișorii frumoși. Ușuri el bate varvându, să nu-ți rușinați pământul, la fete am obligându-mă. Șed fetile și-și dau toate, că fișorii vor să arate, ca e stai joc voinișesc și bufovine. Da bate la pământ, Georgică, că ochi-n canuță-i mică, se hurducă, famă-ne tu, da fii unic al știu. Se hurducă, șafă-i hrapă și din piatră-mi iasă apă, gemii, famă-ne tu, sub ei, când le spac și de. Și hai da lin și-a vândului, cum îi pasă ursului, cum îi pasă ursului, greu. Ia-mă-i cu Catrine-n casă, că ai copil frumoasă, și la anul dacă-i la nuntă-n vini. Să ai leline poți-i da pui de urș mai măsâță-i, să joașii ca tata lor în jocul urșilor. Și frunză verde siminoc, s-o opriți plăcăi în loc, ba nu, iar-i joc. Și tot pe loc și a pasat și pe urmă vor ducat, și pe urmă vor ducat, aici te-a fișor din sat. Știai că în România una din trei femei de peste 50 de ani va fi afectată de osteoporoză? Alege Biolent Calciu Magneziu cu D3 pentru un sistem osos sănătos și libertate de mișcare. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Hai, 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 sus, sus! Dumitru, față la adâncime, recuperează pasă! E frică de minge. Și te bă, acasă! Nicule! Încearcă și tu, Olimpia, adevăratul muștar din tecuci. Și cu șunguliță, cârnăcioși sau ce mai vrei tu. Sunt Stea Popescu și vă invit să lecturați un nou număr din Taifasuri. CD exclusiv cu revista Taifasuri. Nu ratați în premieră pe țară Flori de cântec românesc, o compilație cu cele mai fedorate cântece populare românești. Interpretată de Constantin Enceanu, Maria Crneci, Ileana Ciuculete, Mariana Ionescu, Căpitanescu, Gelu Voicu sau Steliana Sima. Flori de cântec românesc, atenție, CD nou, tiraj limitat, tot în Taifasuri. Farmacia Verde, pagina de religie, cum scăpați de cearcăne, esențele florale tratează astmul, diete, rețete sau matrimoniale. Dai fasuri, apare joia! Sunt educatoare, îmi place să lucrez cu cei mici și nu pot lăsa nimic să-mi distragă atenția. De aceea, de când port proteză dentară, am devenit mai atentă la ce mănânc. Mi-era teamă că fragmente alimentare vor pătrunde sub proteză. Crema adezivă Corega fixează proteza dentară și împiedică pătrunderea fragmentelor alimentare sub aceasta. Datorită cremei adezive Corega, pot să mănânc ce vreau și pot să fac ce-mi place. Rosal utilizează substanțe și echipamente performante pentru distrugerea dăunătorilor. Rosal găsește întotdeauna soluțiile potrivite pentru tine. Rosal, creat pentru protecția mediului. Vă salutăm pe toți! Noi suntem Construcții și Amenajări Interioare Real la dispoziția dumneavoastră. Aveți nevoie de ajutorul nostru? Acum știți cum să ne găsiți! Construim și amenajăm casa visurilor dumneavoastră. Construcții și Amenajări Interioare Real. Ce îți oferă statul? Statul în picioare îți poate oferi picioare umflate și obosite. Dar stai liniștit! Devaricid plus cecle extract de castane este benefic pentru problemele picioarelor. Da, cu dumneavoastră vorbesc. Ați primit o scrisoare de la Cruc? Verificați fiindcă sunt vești bune. Faceți primul pas și începeți să recăpătați controlul asupra situației financiare. Sunați la 031 413 2020.
La Bila, ofertele se țin lanț. Până pe 27 aprilie, cumperi portocale la doar 2,49 lei kilogramul, cârnat subțiri de porc și vită la numai 14,99 lei kilogramul și Coca-Cola 2x2 litri la doar 9,09 lei. Te așteptăm în magazinele Bila cu multe alte oferte. Bila, exact pe gustul meu. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Medici care lucrează în cele mai moderne spații medicale din România. Asistente bine pregătite. Copii care se fac bine, părinți fericiți. Formularul tău de 2% nu e doar o bucată de hârtie, e o inimă care bate. Adu-ți inima alături de inima copiilor. Vino pe inimacopiilor.ro ca să vezi cum vom folosi ajutorul pe care ni-l dai și ca să descarci formularul precompletat. Îți mulțumim din inimă! Aceasta este o reclamă. O reclamă încearcă să-ți spună ție ce să faci. Dar această reclamă vrea ca tu să ne spui nouă ce să facem. Folosește această putere. Decide cine va conduce Europa. Votează pe 25 mai. Alegeri europene. 25 mai 2014. Sănătate înainte de toate. Cea mai bună emisiune medicală. Doar aici, la Etno TV, aveți ocazia să-i cunoașteți pe cei mai buni medici și naturiști. Vă aștept de luni până vineri, începând cu orele 16:30, la Sănătate înainte de toate. Vreți să fiți părtași unui mega spectacol, să vă întâlniți artiștii preferați, să petreceți într-o atmosferă de sărbătoare cu mici, cu bere și cu cele mai gustoase preparate tradiționale? Veniți la Târgul Popular, la stația de metrou Republica, la Etno TV. Aurelian, bine ai venit în casa mea de ziua mea. La mulți ani. La mulți ani. Of, of, copului, frate. Tineri căsătoriți, ați avut și nevoi? Ați luat-o de la zero. De la zero. De la lingură, cum se spune. Și o lingură și o țineam pe nevastă-mea în brață și mâncam pe ghiuveta de la bucătărie dintr-o castron. Omul în viață are o soartă, of, cumpene ai avut în viața ta de om? Trebuie să spun, m-au cercetat ca pe un hoț. Ți-au făcut dosar? Mi-a făcut dosar penal și am vrut să mă dea afară. Te-ai făcut de râs aici, în oraș? Da, nu? Da. Și pe nedrept? Pe nedrept. Eram distrus, în două săptămâni am slăbit 17 kg. Cum ar fi fost viața noastră fără cântec? Cântecul pentru mine este o fereastră către Dumnezeu. Ai premoniții câteodată? Da. Înainte să vii tu la mine, te-am visat. Ai venit să mă dai o diplomă roșie. Scria destine celebre. Hăi, hăi, mijălică, vremea trece și viața mi se petrece, dar nici cum eu nu șelesc, că mă trec și-mi bătrânesc. Am revenit, doamnelor și domnilor, sunteți la Dimineți cu Cântec. Le mulțumim tuturor telespectatorilor care ne-au trimis mesaje pe pagina noastră de Facebook, mai ales prietenului nostru englezul de la Broșten, care le salută pe cele două invitate și spune că nu s-a mai sculat din fotoliu și nu se mai dezlipește de ăsta, de ecranul televizorului. Și așa să facă. Da, să, da, nu, da. Să nu te ridici de acolo, că cine știe ce-ți faci. Până la 12 să stai acolo. Și ziua și noaptea, ce, nu până la 12. Tot timpul. Și după.